Astfel de narațiuni la care vă referiți voi, cum că trebuie să ne întoarcem la origini, să nu mai importăm nimic, astea au fost folosite intens, în primul și în primul rând, pentru că ele adresează o spaimă a publicului, și anume publicul care nu mai înțelege, nu mai înțelege tehnologia, nu mai înțelege contextul în care trăiește, îi se spune în permanență că străinii vor rău, că de aia nu mai are el ce are nevoie, pentru că alții sunt de vină și pentru că Uniunea Europeană vrea să-i răpească sau să-i facă ceva, și atunci, pe fondul ăsta, el deja este pregătit să afle că este ținta unor alte și alte capcane sau conspirații care se fac împotriva lui. Evident că foarte complicat să demonteze astfel de narrative și eu nu știu dacă se poate, de fapt, ca ele să fie demontate. Pentru că aici problema nu sunt narațiunile sau doar narațiunile în sine. Problema ține mai degrabă de ecosistemul comunicării din România. Adică e greu să-l mai înveți pe om să se uite la o etichetă și la o compoziție chimică și să aibă încredere în ea, atâta timp cât nu are încredere în nimic și în nimeni. Și aici mă întreb ce pot face jurnaliștii și instituțiile media ca să frâneze fenomenul ăsta. Păi mă tem că puteau să facă până acum, și anume să-și asume să facă jurnalism credibil și verificat, fără să-i păcălească pe oameni și fără să înghită bani pe șest de la partide pentru niște contracte despre care nu știm și nu știm ce conțin ele, da? Media mainstream și-a pierdut încrederea acestui public. Este absurd să îi cerem acum acestui public să aibă încredere în niște oameni care i-au repetat exact aceleași porcării ani în șir, da? Să nu uităm că CNA-ul în 2020 și în 2021 dădea undă verde televiziunilor care pompau exact acest tip de tâmpenii în capul oamenilor. Nu mai au oamenii acum încredere în ei să le spună invers, păi poate că pe bună dreptate. Deci mă tem că nu prea mai au ce să facă în momentul ăsta jurnaliștii sau instituțiile media decât să se întoarcă la un contract onest cu cititorii și să își admită greșelile acolo unde ele au existat, pentru că altfel nu mai există o relație de încredere, iar toată povestea asta cu jurnalismul și cu mass media poate să existe atât timp cât publicul are încredere în ea. Când publicul și-a pierdut încrederea în ea, mă tem că nu prea mai există multe lucruri de făcut. Da, sună pesimist, dar asta este, asta cred.